Bună ziua! Astăzi pregătim prăjitură zi și noapte. Avem nevoie de 3 ouă. Primul pas este să facem un blat. Avem nevoie de 3 ouă cu un praf de sare, 200 de ml de lapte, 150 de grame de zahăr cu 8 grame de zahăr vanilat, 80 de ml de unt topit și răcit, 200 de grame de făină, 2 linguri de cacao și 8 grame de praf de copt, jumătate de pachet. Primul pas este să batem ouăle cu sarea. Apoi punem zahărul și batem cu zahărul până se face spumă, cam 5 minute, și cresc ouăle în volum. După ce au crescut ouăle în volum și s-au albit, punem untul topit și răcit, laptele, făina cu cacao și cu praful de copt le punem la urmă, jumătate de pachetel de praf de copt, 8 grame. Amestecăm și punem puțin câte puțin, să nu zboare numai făină peste tot. Aceasta este consistența. Am pregătit și o tavă de 23 pe 33, adâncă de 5 cm. Trebuie să fie adâncă pentru că vom monta prăjitura tot în aceeași tavă. Am pus și cuptorul la preîncălzit la 180 de grade. O vom coace 30 de minute. Acest blat va fi copt 30 de minute. Am pus și o foaie de copt la bază. Dacă aveți o tavă care nu se lipește sigur, puteți să dați numai cu puțin unt. Întindem bine blatul și îl băgăm la cuptor. Pasul 2 este să facem siropul cu care vom însiropa blatul și avem nevoie de o lingură de zahăr, o lingură de cacao și 200 de lapte, 200 ml lapte. Amestecăm întâi zahărul cu cacao, ca să nu se facă cocoloașe chiar multe, apoi și cu laptele, puțin câte puțin, și punem la fiert până dă în clocot. După primul clocot oprim. Siropul a dat în clocot, îl lăsăm deoparte. Pregătim pasul 3 și avem nevoie de 100 de grame de zahăr pudră și frișcă rece, foarte rece. Eu am ținut-o puțin în congelator, cam jumătate de oră. Frișcă naturală cu 30% grăsime, 400 de ml. Și voi folosi și un pliculeț de zahăr vanilat de 8 grame. Frișca se bate primul pas fără zahăr, apoi punem zahărul. Apoi punem 100 de grame de zahăr pudră, cam 5 linguri, și zahărul vanilat și batem bine până se leagă, dar nu prea mult pentru că se face unt. Așa lăsăm frișca să rămână moț, așa când ridicăm. O dăm la rece până se coace prăjitura. S-a copt blatul, facem proba cu scobitoarea. Scobitoarea este curată. Acum putem să-l și înțepăm. Îl lăsăm să se recurească și îl înțepăm foarte bine ca să intre siropul pregătit. După ce s-a răcorit puțin blatul, însiropăm. Am înțepat bine. Însiropăm cu laptele pregătit cu cacao și lăsăm să se însiropeze și să se răcească bine înainte de a pune frișca. S-a răcit bine blatul însiropat. Acum punem și frișca. Întindem bine. Și dăm din nou la rece și pregătim glazura.
Pentru glazură avem nevoie de 200 de ml de frișcă lichidă pe care o punem la încălzit și vom mai folosi 200 de grame de ciocolată pe care o vom topi în frișcă. Am încălzit frișca, chiar când să atingă punctul de fierbere, oprim și punem ciocolata. Eu am 100 de grame de ciocolată cu lapte și 100 de grame de ciocolată neagră. Puneți de care vă place. Acoperim așa toate bucățile de ciocolată și o lăsăm să stea 5 minute să se topească ciocolata și apoi amestecăm totul. S-a topit ciocolata, acum o amestecăm bine să se uniformizeze frișca. Acum o turnăm peste prăjitură și prăjitura este gata. Și o dăm la rece pentru 2 ore. Apoi porționăm. La rece. S-a răcit prăjitura. O să radem puțină ciocolată albă deasupra. Așa arată. Este super gustoasă, cu multă frișcă. Excelentă. Se face foarte ușor. Poftă bună!